Într-o lume plină de provocări, poate părea imposibil să ne găsim echilibrul interior. Există principii vechi de peste 2000 de ani care te pot ajuta să-ți găsești liniștea și să rămâi neclintit în fața oricărei provocări. Imaginează-ți că ai putea trece prin viață neafectat de critici, stres și frici, că poți rămâne calm și echilibrat, indiferent de circumstanțe. Filozofia stoică îți oferă instrumentele necesare pentru a atinge acest nivel de stabilitate emoțională. Originară din Grecia antică și popularizată de filozofi precum Seneca, Epictet sau Marcus Aurelius, această filozofie se concentrează pe dezvoltarea virtuții, controlul emoțiilor și acceptarea lucrurilor pe care nu le putem schimba. În cele ce urmează, vom descoperi împreună 10 principii stoice care te vor ajuta să rămâi neclintit în fața oricărei provocări. Primul principiu, amor fati, adică iubește destinul. Amor fati este un concept stoic care înseamnă să iubești și să accepti destinul. Filozofii stoici cred că tot ce se întâmplă este partea unui plan mai mare și că trebuie să acceptăm cu inima deschisă orice ne rezervă viața. Friedrich Nietzsche, influențat de stoici, a popularizat acest termen. Formula mea pentru măreție într-un om este amor fati, să nu vrea nimic diferit nici înainte, nici înapoi, nici în toată eternitatea. Când te confrunți cu situațiile dificile, în loc să te întrebi de ce mi se întâmplă acest lucru, întreabă-te cum pot folosi acest lucru pentru a deveni mai puternic. Acceptă provocările ca pe oportunități de creștere. Al doilea principiu, controlul. Stoicii ne învață să facem diferența între ceea ce putem controla și ceea ce nu putem controla. Trebuie să ne concentrăm eforturile pe lucrurile asupra cărora avem control și să acceptăm restul. Epictet afirma: există lucruri care sunt în puterea noastră și există lucruri care sunt dincolo de puterea noastră. În fața unei probleme, fă o listă cu ceea ce poți controla și ceea ce nu poți controla. Concentrează-te doar pe acțiunile și atitudinile care depind de tine. Al treilea principiu, memento mori. Cum știm de la Eminescu, memento mori este un principiu care ne reamintește de faptul că suntem muritori. Acceptarea morții ne ajută să trăim mai conștient. Marcus Aurelius în Meditații spunea: poți părăsi viața în orice moment. Lasă asta să determine ce faci, spui și gândești. Folosește acest principiu pentru a-ți prioritiza viața. Pune accent pe ceea ce contează cu adevărat și nu amâna lucrurile importante. Principiul numărul 4, premeditatio malorum, adică anticiparea răului. Stoicii practicau anticiparea mentală a posibilelor dificultăți pentru a fi pregătiți să le înfrunte fără surprize. Seneca spunea: omul care a anticipat venirea problemelor le ia puterea atunci când sosesc. Înainte de o situație importantă, imaginează-ți toate lucrurile care ar putea să meargă prost și cum ai putea reacționa. Acest exercițiu îți va diminua frica și îți va spori pregătirea. Principiul numărul 5, tranquilitas sau liniștea interioară. Tranquilitas este starea de calm interior pe care stoicii o considerau esențială pentru a rămâne echilibrat. Aceasta vine din acceptarea faptului că nu putem controla totul și din practicarea virtuților. Seneca, în Despre liniștea sufletului, spunea: o minte care este îmbunătățită de o nouă experiență nu poate reveni la tiparele sale vechi. Meditează zilnic și reflectă asupra gândurilor și acțiunilor tale. Caută să-ți dezvolți răbdarea și compasiunea. Principiul numărul 6, virtutea. Virtutea este suficientă pentru fericire. Stoicii credeau că virtutea este suficientă pentru a atinge fericirea. Totul depinde de modul în care ne raportăm la situațiile externe. Epictet în discursuri spunea: esența binelui este un anumit tip de scop moral, iar a răului este contrariul acestuia. Încearcă să acționezi întotdeauna în acord cu valorile și principiile tale. Găsește satisfacție în a face ceea ce este corect, nu doar ceea ce este ușor. Principiul numărul 7, apatia, adică detașarea emoțională. Apatia nu înseamnă lipsa emoțiilor, ci mai degrabă o stare de detașare rațională de emoțiile negative care ne pot afecta judecata. Epictet spunea:
Schimbă ceea ce este în puterea ta și acceptă restul așa cum se întâmplă. Încearcă să observi emoțiile fără să te lași copleși de ele. Practică respirația conștientă pentru a rămâne centrat. Principiul numărul 8, simplitatea vieții. Stoicii promovau o viață simplă, fără excese, concentrată pe nevoile reale și pe dezvoltarea interioară. Seneca, în scrisori către Lucilius, spunea: nu cel care are prea puțin, ci cel care dorește mai mult este sărac. Elimină din viața ta lucrurile și activitățile care nu îți aduc valoare reală. Concentrează-te pe ceea ce este cu adevărat important. Principiul numărul 9, frugalitatea. Frugalitatea este o altă valoare stoică legată de utilizarea rațională a resurselor și evitarea risipirii. Musonius Rufus, un alt filozof stoic, spunea: principiul rațional care guvernează universul și care este același cu Dumnezeu este unul și același cu toate lucrurile. Gândește-te înainte de a cheltui și investește în lucrurile care îți aduc beneficii pe termen lung. Practică recunoștința pentru tot ceea ce ai. Principiul numărul 10. Acceptarea impermanenței. Totul este temporar. Stoicii ne învață să acceptăm schimbarea și impermanența ca parte a vieții noastre. Marcus Aurelius, în Meditații, spunea: toate lucrurile sunt într-o stare de flux, iar această schimbare constantă nu este ceva de temut, ci de îmbrățișat. În momentele de schimbare, amintește-ți că totul este temporar. Fii flexibil și adaptabil, deschis la noi experiențe și perspective. În concluzie, filozofia stoică ne oferă un set de principii care, odată aplicate, ne pot transforma viața. Stoicismul ne învață să ne concentrăm pe ceea ce putem controla și să acceptăm ceea ce nu putem schimba, ceea ce ne eliberează de stresul inutil și ne permite să ne focalizăm energia pe acțiunile constructive. Prin practicarea amor fati, învățăm să iubim și să acceptăm destinul, să vedem fiecare provocare ca pe o oportunitate de creștere personală. Această perspectivă transformă obstacolele îndrepte spre succes în loc de bariere de netrecut. Controlul ne ajută să ne delimităm clar granițele responsabilităților. Conștientizarea faptului că nu putem controla totul ne scutește de epuizarea emoțională și ne ajută să ne concentrăm pe îmbunătățirea aspectelor vieții care depind de noi. Aceasta reduce anxietatea și ne oferă o pace interioară stabilă. Memento Mori ne reamintește de natura temporară a vieții, ceea ce ne motivează să trăim mai autentic și să prețuim fiecare moment. Premeditatio Malorum ne pregătește mental pentru dificultăți, reducând impactul emoțional al acestora. Anticiparea rațională a problemelor ne face mai adaptabili și mai capabili să reacționăm eficient în fața obstacolelor, fără să fim copleșiți de emoții negative. Tranquilitas sau calmul interior este esențial pentru menținerea echilibrului mental. Prin meditație și reflexie putem dezvolta o stare de liniște care ne protejează de haosul extern și ne ajută să rămânem concentrați pe obiectivele noastre. Virtutea ca fundament al fericirii ne învață să ne găsim satisfacția în acțiunile corecte și în caracterul moral. Aceasta ne oferă un sens de împlinire durabilă, independentă de circumstanțele externe. Apatia sau detașarea emoțională ne ajută să ne păstrăm claritatea mentală și să nu ne lăsăm influențați negativ de emoții. Aceasta nu înseamnă lipsa sentimentelor, ci gestionarea lor rațională pentru a nu ne afecta judecata și deciziile. Simplitatea vieții și frugalitatea ne învață să apreciem ceea ce avem și să evităm excesele. Acest stil de viață ne poate aduce o satisfacție profundă și ne ajută să ne concentrăm pe adevăratele noastre nevoi, nu pe dorințele superficiale. Acceptarea impermanenței ne pregătește pentru schimbare și ne învață să fim flexibili. Recunoașterea faptului că totul este temporar ne ajută să ne adaptăm mai ușor la situații noi și să ne menținem echilibrul emoțional.
Aplicarea acestor principii stoice nu doar că ne ajută să rămânem de neclintit în fața provocărilor, dar are și beneficii profunde pentru sănătatea noastră fizică și emoțională. Reducerea stresului, îmbunătățirea rezilienței emoționale, claritatea mentală și pacea interioară sunt doar câteva dintre rezultatele pozitive pe care le putem obține. Prin adoptarea stoicismului putem trăi o viață mai echilibrată, mai satisfăcătoare și mai armonioasă. Mulțumesc că m-ai urmărit, pe data viitoare! Dacă acest material ți s-a părut interesant, te rog să îi acorzi un like. Pentru acces simplu la conținut similar, te poți abona la acest canal de YouTube și prin activarea clopoțelului vei fi notificat de fiecare dată când un material nou este publicat.